Există două tipuri de vinovăție. Mai întâi este vinovăția obiectivă. Aceasta apare atunci când legea a fost încălcată și când călcătorul de lege este vinovat. Acest lucru este fie că recunoaște vinovăția, fie că nu recunoaște. Imaginați-vă o întâlnire între un șofer oprit de un polițist. Polițistul îi spune că este vinovat, a trecut pe culoarea roșie sau nu a oprit la semafor, la trecere pietoni, nu a acordat prioritate, iar șoferul este convins și jură că nu s-a întâmplat lucrul acesta. Vinovăția obiectivă se referă la 4 tipuri de vinovăție. Vinovăția juridică, adică violarea unor legi sociale, juridice. Este vinovăția teologică, care implică încălcarea legii lui Dumnezeu. Biblia descrie standardele divine pentru comportamentul uman, pe care uneori le violăm prin acțiune sau prin gândire. Există aceste două atitudini prin care vinovăția teologică poate să fie profund simțită de către om. Prin acțiune, prin a face, prin a călca poruncile lui Dumnezeu, a fura, a ucide, a te închina, sau prin gândire, pofta, căutarea altor Dumnezei. În cadrul vinovăției obiective, întâlnim și vinovăția personală. Aceasta apare atunci când este încălcat standardul propriu al caracterului. Vinovăția personală este cunoscută și trăită prin mustrări de conștiință, prin îndemnuri de rezolvare pe care conștiința le transmite mereu. Este posibil să nu fi călcat vreo lege civilă, poate chiar nicio lege religioasă, dar persoana se simte față de sine foarte vinovată. Este tristă, este abătută și foarte greu poate să treacă peste această stare. Mai este și vinovăția socială. Este rezultatul încălcării regulilor nescrise ale societății. Este o vinovăție nescrisă, dar ea este înscrisă doar în opinia publică. Ceea ce cred oamenii despre tine, cum te consideră oamenii, cum te învinovățesc, fie pentru desfacerea unei căsătorii, fie pentru comportamentul nepotrivit în relația cu copiii sau cu părinții. Vinovăția socială este destul de profundă și foarte mulți oameni sunt epuizați din cauza faptului că sunt conștienți că societatea îi consideră vinovați. Dacă vreți un exemplu de cineva care suferă de vinovăția socială, este femeia aceea cu care Domnul Iisus stătea de vorbă la fântâna lui Iacov în miezul zilei. Femeia aceea era învinovățită de întreaga cetate a Samariei. Este posibil să ne facem vinovați de toate aceste tipuri de vinovăție și totuși să nu ne simțim vinovați. Criminalii împietriți pot să acționeze violent și să nu aibă niciun fel de regret sau remușcare. Acest lucru este posibil datorită lipsei de reacție a conștiinței. Oameni care își bat soția și după aceea zâmbesc, îi spun să meargă să se îmbrace frumos și merg la plimbare sau merg la restaurant, merg în parc, deși puțin mai înainte a fost bătută sau a fost jignită sau a fost maltratată. Oamenii aceștia au o dificultate legată de relația lor cu propria conștiință.
Am vorbit despre vinovăția obiectivă. Cel de-al doilea tip este vinovăția subiectivă. Este simțământul sau percepția lăuntrică de remușcare. Este autocondamnarea care provine din acțiunile noastre sau dintr-o stare psihică precară. Chestiunea aceasta este deosebit de importantă, pentru că dacă ea este continuu lăsată să funcționeze într-un organism, mă refer la starea psihică care transmite o vinovăție subiectivă, aceasta poate să ducă la depresie și la stări grave, prin care tratamentele nu pot să aibă rezolvare. Vinovăția subiectivă constă în sentimente incomode. Este regretul, sunt remușcările, este rușinea și cel mai grav este autocondamnarea. Acestea provin din ceea ce am făcut și au văzut și alții, din ceea ce am gândit și numai noi suntem conștienți de lucrul acesta, din ceea ce simțim că este rău, cum ne comportăm față de cineva, sau din ceea ce nu am reușit să facem, ca fiind ceva necesar, un regret pentru că nu am salvat pe cineva, pentru că nu am spus o vorbă, pentru că nu am strigat, pentru că nu am acționat atunci la timp. Aceasta este vinovăția subiectivă. Este un tip de vinovăție care generează descurajare, anxietate, este o continuă teamă de pedeapsă și probabil că cel mai neplăcut lucru este că acest tip de vinovăție subiectivă creează sau afectează imaginea de sine, deformează imaginea de sine, o scade și ajunge la a determina un simțământ de izolare. De regulă, oamenii care sunt izolați, oamenii care doresc să se separe, oamenii care nu se simt bine în cadrul unui grup, unui colectiv, au în trăirile lor, în interiorul conștiinței lor, vinovăția subiectivă cu privire la ceea ce probabil că au făcut cândva, poate în copilărie, la ceea ce au gândit sau la ceea ce nu au reușit să facă și îi apasă conștiința. Sentimentele de vinovăție subiective pot fi potrivite, proporționale sau nepotrivite și disproporționale. Adică există posibilitatea să ai un sentiment de vinovăție corespunzător cu ceea ce ai făcut. Ai neglijat, nu ai fost atent. Este nevoie de un sentiment de vinovăție proporțional cu ceea ce s-a întâmplat, cu consecința negativă. Există însă posibilitatea, și este defectuoasă aceasta, ca sentimentul de vinovăție să nu fie potrivit și să fie chiar disproporționat. Adică pentru un cuvânt pe care l-ai spus, ar putea să creeze o stare interioară de toată dificultatea, de neliniște, de teamă. Deși poate cuvântul acela nici n-a fost auzit, nici n-a fost perceput de persoana căreia i s-a adresat. Este important să avem în vedere vinovăția corectă. Aceasta este corespunzătoare și este prezentă când simțim remușcarea în mod proporțional cu gravitatea faptului.